Salutare tuturor! Dacă suferi de varice, picioare grele, durere sau umflături, rămâi cu mine câteva minute, pentru că ceea ce urmează să îți arăt chiar te poate ajuta, fără promisiuni miraculoase. Astăzi vorbim despre Varixil, o cremă dezvoltată special pentru cei care se confruntă cu simptomele neplăcute ale varicelor. Ce este Varixil? Varixil este o cremă topică cu o formulă atent creată de specialiști. Nu este un miracol într-un borcan, dar este un produs care chiar funcționează dacă este folosit corect și cu regularitate. Crema ajută la ameliorarea durerii la nivelul picioarelor, reducerea umflăturilor și a senzației de greutate, îmbunătățirea circulației sângelui, întărirea pereților vaselor de sânge. Totul cu o compoziție naturală care include ulei de migdale, reduce inflamațiile și durerile, ulei din semințe de struguri, întărește vasele de sânge, extract de mentă, stimulează circulația aloe vera, calmează pielea și sprijină regenerarea. Atenție importantă! Odată cu popularitatea crescută a Varixil, au apărut site-uri false care vând imitații. Aceste produse nu funcționează și pot chiar dăuna sănătății tale. Nu cumpăra de oriunde. Pentru siguranța ta, folosește doar linkul oficial fixat în comentariile de sub acest videoclip. Doar acolo găsești produsul autentic, la reducere și cu livrare garantată. Cum se folosește corect Varixil? Aplică de 2 ori pe zi cu un masaj delicat timp de 3-5 minute. Folosește-l continuu timp de cel puțin 30 de zile. Combină-l cu obiceiuri sănătoase. Bea apă, mișcă-te și evită statul prelungit în picioare sau pe scaun. Varixil nu face miracole, dar da, funcționează ca un aliat natural real în ameliorarea simptomelor varicelor. Dacă ești în căutarea unei soluții practice, sigure și eficiente, merită cu siguranță încercat. Linkul sigur pentru achiziție este fixat în comentarii. Profită de reducere cât timp promoția este activă. Ne vedem în următorul videoclip și nu uita, ai grijă de picioarele tale ca să ai grijă de libertatea ta de mișcare.